În acest video vom vorbi despre Earned Value Method în Microsoft Project 2013. Earned Value Method, cea mai complexă raportare în managementul proiectelor. Raportare de progres a ceea ce am planificat față de ceea ce am executat. Vom începe cu format, Project Summary Task. Va fi renovare cameră. Și acum urmează activitățile, zugrăvire, montare parchet și amplasare mobilă, cu duratele de 3 zile, 2 zile, o zi. Predecesori, zugrăvire e prima activitate, nu e condiționată de nimic. Montare parchet este condiționată întâi de terminarea zugrăvirii, adică de terminarea activității 1, și amplasare mobilă de montatul parchetului. Nu putem să punem mobila decât după ce parchetul a fost montat, adică de activitatea 2. Uitați cum se modifică și în zona aceasta activitățile cu dependențele lor. Resource name. Nu ne interesează numele și nici cine lucrează efectiv, ne interesează costurile. Și o să trec cost. O să spunem așa. 200 de lei, 300 de lei, 500 de lei. Ok. Acum, o să stabilim baseline-ul, întotdeauna linia de referință la care se face raportarea ulterior. Set baseline. Ok. Acum, o să mai fac o setare din options, advanced, mai jos. Am să-i spun că editarea tascurilor cu procent complet se va împrăștia pe tot statusul. Adică dacă fac o activitate înainte decât am planificat-o, să mi-o raporteze la status. Bun. Și acum vom merge la More Tables, Earn Value, Apply. Bun. Ce aflăm de aici? Că avem un budget at completion de 1000 de lei, de așa am planificat, și că în momentul de față avem un estimated at completion de 1000 de lei. Bun. Deja project spune că ne aflăm cu raportarea la finalul primei zile, când, conform planificării, ar fi trebuit să lucrăm de 66 de lei. Nu am raportat că, într-adevăr, am și obținut ceva în urma acestei prime zile, că am și lucrat în realitate. Drept urmare, BCVP-ul este de 0. Mă interesează SPI, indicele Schedule Performance Index, care este 0 în momentul de față, și să spunem că la Project Information, Current Date ar fi, spre exemplu, peste 2 zile lucrătoare, adică pe 14. Aceasta este linia, această linie verde este Current Date. Ok. Conform a ceea ce mi-am planificat la BCVS, Budgeted Cost of Work Schedule, ar fi trebuit ca până la această dată să lucrez de 133 de lei. Nu am raportat că aș fi lucrat ceva. Haideți să trecem la raportare. Spre exemplu, pentru această activitate de zugrăvire, voi spune că este completată în proporție de 50%. Ok, asta înseamnă 50% că am transmis, că s-ar fi lucrat de 100 de lei. Montajul parchetului. Deși nu mi-am planificat că ar fi trebuit să înceapă această activitate, voi spune că deja s-a lucrat în avans cu 50%. Asta înseamnă că din cât mi-am bugetat eu, 300 de lei, am transformat în bani acest lucru pe care l-am văzut în cameră, și anume că s-a lucrat de 150 de lei. Și amplasare mobilă, deja am început să amplasez din mobilă, chiar dacă probabil nu am pus-o efectiv peste parchet, sau am pus-o peste o parte din parchet.
să spunem că și amplasarea mobilei este tot la 50%. Ok, costurile cu amplasare mobilă poate că sunt așa ridicate, datorită faptului m-am gândit eu că inclusiv cumpărarea mobilei este prinsă în acest task, în această activitate. Haideți să vedem cum stăm cu SPU-ul. SPU, dacă este cuprins între 0 și 1, înseamnă că suntem în urmă. Dacă este peste 1, înseamnă că suntem în avans cu proiectul, adică am realizat mai mult decât ne-am planificat. În momentul de față este un SPI foarte mare, 3,75. Ne mai interesează și CPI, Cost Performance Index, care și el la fel, dacă este sub 1, înseamnă că avem un proiect cu costuri depășite, dacă este peste 1, înseamnă că avem costuri mai mici decât ne-am planificat. Bun. Am să mai dau niște costuri, spre exemplu, fixed cost. Spre exemplu, acestea sunt scoase din primul tabel, pe care îl pot găsi în entry. Deci 200, 300, 500. Să zicem, ne întoarcem înapoi ca să le avem pe toate la un loc, la earn values. Să zicem că, de fapt și de drept, am depășit aceste costuri. Spre exemplu, avem 400. Aici, vedeți cum scade Cost Performance Index-ul, CPI-ul.